Iuda, versetul 20 și 21, îi salutul bisericii noastre din Bosanci pentru dumneavoastră cei din Chicago. Dar voi, prea iubiților, zidiți-vă sufletește pe credința voastră prea sfântă, rugați-vă prin Duhul Sfânt, țineți-vă în dragostea lui Dumnezeu și așteptați îndurarea Domnului Iisus Hristos pentru viață veșnică. Amin. Ne bucurăm să fim la o seară de rugăciune. Așa au convenit fratele Costel Bârsan, care ne-a invitat aici în Chicago, cu păstorii dumneavoastră și noi cu bucurie am acceptat întâlnirea din seara aceasta. Pentru că se dorește un cuvânt de învățătură, eu m-am gândit, m-am rugat Domnului și am fost călăuzit să vorbesc din aceste versete finale ale epistolei lui Iacov. Vedeți dumneavoastră, Noul Testament sunt două cărți care nu se termină cu amin. Cartea Faptele Apostolilor n-are amin la urmă, că nu s-o termina Faptele Apostolilor. Că faptele alea bune care trebuiau să le facă apostolii și le-au făcut, au continuat și acum le facem noi. Și om continua să facem fapte apostolice până vine Domnul. Doamne ajută-ne! Epistola lui Iacov iarăși nu are amin. Pentru că acum nu e o bucurie, dar e o realitate. De pe calea adevărului, istoria bisericii arată că din totdeauna au fost unii care s-au rătăcit. Nu ne place, n-am vrea să fie dintre noi, n-am vrea să fie dintre ai noștri, dar se întâmplă. Unii au rătăcit, iar alții sunt acei care întorc înapoi pe cei rătăciți. Și asta se va întâmpla la fel până vine Domnul. Eu aș vrea predica din seara aceasta să nu încep de la Chicago, de aici, de la Elim. Și dacă vreți să mergeți cu mine puțin în spate, în istorie, până în cetatea Betsemeșului. Acolo vom vedea un grup de truditori aplicați peste lanurile de grâu care seceră grâul, cu spinarea gârbovită, cu fruntea sudată, se îndreaptă la un moment dat să odihnească. Și văd ceva ciudat. Pe drumul de la Ecron înspre Betsemeș venea un car nou, având înjugate două vaci care mugeau. Și se duc oamenii, privesc curios și văd în carul ăla minune mare, chivotul pe care îl pierduse evrei în bătălie, era pus în car și se îndrepta spre evrei, spre țara lor. Și au dat busna, spune Scriptura, oamenii, curioși și bucuroși poate, dar Dumnezeu i-a lovit cu o urgie, cu o mare pedeapsă. 70 de oameni au căzut deodată grămadă acolo. Cred că din lipsă de respect, că Dumnezeu lipsa de reverență o pedepsește, că n-ai respect de Scriptură, de harfa, de cântări, de banca pe care stai în adunare, de predică, de prorocie, de rugăciune și de frați, Dumnezeu se supără pe oamenii aceștia. Și oamenii ăștia n-au mai continuat cu seceratul. O trebuie să-și îngroape morții, să-i plângă. Dar au spus ei, cine poate sta lângă chivotul Domnului? Și au hotărât, vorbind cu locuitorii din Kiriat Iarim, să ducă pe deal la Abinadab, acolo chivotul. Pe unii din feciori i-au sfințit să îngrijească de el. Și și-au rezolvat problema. Dar vine cartea lui Samuel și spune că la evrei li s-a făcut dor de chivot. Au plâns după Domnul, au plâns după chivot. Nu era locul chivotului acolo pe deal, în casa lui Abinadab. Și au vrut să-l aducă la locul lor și au mers la Samuel, la Mițpa. Și au venit cu propunerea aceasta, noi vrem, domnule judecător, domnule Samuel, să luăm chivotul, să-l punem la locul lui, se poate. Și Samuel a spus, da, se poate. Numai că trebuie să aveți o adunare de sărbătoare aici la Mițpa. Trebuie să vărsați apă înaintea Domnului ca jertfă. Trebuie să veniți cu o zi de post, să postiți până seara. Trebuie să scoateți dumnezeii străini care aveți între voi. Și trebuie să aduceți o jertfă Domnului. Și toate s-au întâmplat. Ce mă surprinde pe mine, că în momentul când evreii se pregătesc de sărbătoare, filistenii se pregătesc de război. Dar ce-i deranja pe cei din Asdod și Ascalon faptul că la Mițpa se purta chivotul Domnului?
Exact cum întreb eu acum, ce deranjat are diavolul când biserica din Elim face o seară prelungită de rugăciune? Sau când ne propunem să luăm zile de post înaintea Domnului? Sau când ne propunem să fim mai pocăiți? Sau când se propun rânduieli după Scriptură în adunare? Ce are diavolul cu sărbătoarea pocăiților? Și iată că în momentul în care evreii se pregătesc de mare sărbătoare și de jertfă, tăbărăsc filistenii. Și tare s-au mai speriat evreii. Dar spune Scriptura că în momentul când filistenii au venit la Mițpa, Samuel a adus jertfa aceasta și Domnul a făcut să tune din cer. Și Dumnezeu le-a dat o mare biruință, de la, i-a bătut de acolo, de la BSM și până sub Betcar, i-a bătut și le-a pricinuit o mare înfrângere. Și-a luat Elisei un petroi, l-a înfipt în pământ și-a spus Ebenezer, până aici Dumnezeu ne-a ajutat, între Mițpa și Șen. N-am fost de câțiva ani la dumneavoastră și v-am găsit bine. V-am găsit la rugăciune. Profeția din Zaharia 12:10 se împlinește la voi, atunci voi turna peste casa lui David și locuitorii Ierusalimului un duc de îndurare și de rugăciune. Și am văzut duc de rugăciune. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Am auzit că sunteți o biserică cu stabilitate și iar spun, Doamne, dă-le binecuvântarea. Și acum mi-a venit așa gândul acesta, că ați putea spune și dumneavoastră că până aici Dumnezeu v-a ajutat. Amin? V-a ajutat Dumnezeu? Mie îmi place mai mult versetul 14. Spune că toate cetățile pe care le luaseră filistenii s-au întors înapoi la evrei. Versetul acesta l-am numit eu recuperare. Din marșul ăsta triumfător al dumneavoastră, din biruințele astea care vi le-a dat Domnul, aș vrea în seara asta să ne oprim și să ne punem doar o simplă întrebare. Avem ceva de recuperat? Sunt lucruri care ar trebui să le recuperăm, că evreii au profitat de biruința asta și au luat înapoi cetățile care le pierduseră altădată. Știți, cetățile astea pot fi niște stări sufletești. Când Isaia 26 spune, atunci se va cânta în Iuda următoarea cântare: avem o cetate tare, Domnul ne-a dat mântuirea ca porți și întăritură. Mântuirea, spune Isaia, că e o cetate. Să ne-o dea Domnul, să o avem, să nu o pierdem. Isaia 1:26 vorbește cetatea neprihănită, cetatea credincioasă. Mai avem starea de neprihănire pe care o dorește Dumnezeu de la noi? Sfânt pentru Domnul, despărțit de păcat? Mai avem roada din Galateni 5:22 care se cheamă credincioșia? Să ne-o dea Domnul să o avem. În Ieremia 49:25 versetul spune, cetatea bucuriei mele. Sunt aici în adunare unii care au pierdut bucuria? Dacă sunt unii care au pierdut bucuria în seara asta, prin rugăciune și cu ajutorul Domnului, hai să recuperăm cetatea asta și să plecăm de aici plin de bucuria mântuirii. Doamne, ajută-ne la aceasta! Cetatea, spune eu, pot fi stări sufletești, virtuți creștinești, care le-am putut pierde. Dar cetatea poate fi un om? Ne dă voie Proverbii 25:28 să interpretăm așa versetul, că spune acolo, omul care nu este stăpân pe sine, e ca o cetate cu zidurile surpate. Deci, în Matei 5:14 spunea Domnul, voi sunteți lumina lumii, o cetate așezată pe o munte nu poate să rămână ascunsă. Și acum revin la gândul recuperării. La cei care au rătăcit de la adevăr, aveți în adunare? Aveți în familiile dumneavoastră? Aș vrea ca să pornim o campanie de recuperare, fraților, și Dumnezeu să ne ajute la aceasta. Eu vin dintr-o biserică foarte conservatoare, dar în anii mei de pocăință, și sunt la câteva generații de pocăință, slujind Domnului cu predicarea Evangheliei, am înțeles un lucru, că un predicator n-are voie să predice două lucruri. Nu are voie să spună unuia, tu nu mai ești mântuit niciodată și nu mai ai parte de rai. Știți, odată Domnul Iisus pare că avea în mână două rânduri de chei. Și în Matei 16 spune lui Petru, ție îți dau cheile împărăției.
Cheile împărăției i-a dat lui Petru, cheamă la adunare, fă evangelizare, adă-i, primește-i. Dar în Apocalipsa 1:18 spune, eu țin cheile morții și a locuinței morții. Astea nu le-a dat la niciun consiliu, la niciun păstor. Că m-ar fi prins pe mine odată mânios și îl duceam pe unul în iad. Dar nu-i treaba mea asta. Eu nu pot să spun unuia numai iertare și mântuire niciodată. Știu să fac diferența când îi primesc în adunare pe cei rătăciți între mântuire și slujire. Că drept la mântuire au toți oamenii. Cu slujirea e problemă. Că Domnul spunea că dacă sarea își pierde gustul, cu ce mai are putere de a săra iarăși? Dar primul lucru care l-am învățat, că nu pot să spun unuia, niciodată tu nu mai ai mântuire. Că asta e treaba Domnului în final. Dar nu pot să predic al doilea lucru. Poți să păcătuiești, mai ales dacă îți greșeli așa mai ușoare, că Domnul să te ierte. Nici asta n-am voie să o predic. Că în Sfânta Scriptură am întâlnit oameni care au înfăptuit păcate de-a dreptul grosolane. Și se pare că Dumnezeu a avut milă de ei. Iar alții care au înfăptuit păcate în viziunea mea, mult mai mici și mai ușoare, n-au mai avut iertare de la Dumnezeu. Căci contează foarte mult și atitudinea de după păcat. Eu v-am spus că la noi eu vin dintr-o adunare cu rânduieli aspre, cu un cod de legi pus pe ușa adunării, pe capitolul 1, 2, 3. Și am spus ca să nu fim părtinitori în judecată, ultimul la capitol am spus pedepse și sancțiuni. Și fiecare când a greșit trebuia să meargă să-și ia pedepsa. Și nu a funcționat, fraților. La un moment dat am dat hârtiile alea jos de pe ușa adunării, peretele adunării. Pentru că oamenii sunt tare diverși. Sunt oameni care au greșit și pe care l-am sancționat și care au spus, bine, 3 luni deoparte stau, 3 luni, după aia vă arăt eu vouă. Și sunt oameni cu același păcat care au venit plângând că nu se puteau opri din plâns. Și am spus, parcă nu-i drept. Dar ceea ce m-au făcut, am mai povestit eu asta, m-am dus o dată la Botoșani, la un vas de lucrare, nu mă cunoscut, nu cred că m-au văzut până atunci, eram cu cineva din conducerea bisericii, cu secretarul, la fel de legaliști ca și mine. Și când am ajuns acolo, frate, îmi spune, frate, am avut o vedenie pentru dumitale. Am văzut că mergeai în fruntea unui popor. Dar nu mergeați așa grămadă, mergeați în șir indian, pe o cărare foarte îngustă. Dumitale era în frunte. Și spune, uite, dumnealui era și el, secretarul, un om înalt, mai legis ca mine era ăla. Și spune că ați ajuns așa între două stânci ca să treceți și nu puteai să treci. Pentru că tu aveai în mână niște table săpate cu legi. Și ai vrut să te duci așa, nu mergea așa, nu mergea. Și au spus, Domnul, nu eu le-am dat, ei și le-au făcut și nu le mai pot duce. Și am venit acasă, am dat aceea și am spus, singura lege după care funcționează adunarea noastră e Sfânta Scriptură. Să ne dea Domnul înțelepciune, amin. Bun, dar acum ajungem la problema celor care au rătăcit de la adevăr. Pompierii au misiunea de a preveni și misiunea de a stânge și recupera. Eu probabil în seara asta mă voi axa pe o acțiune de prevenire, mai mult decât pe recuperare, nu știu dacă ne ajunge vremea. Și acum vine Scriptura și spune, fraților, dacă s-a rătăcit vreunul dintre voi de la adevăr și îl întoarce un altul, să știți că cine întoarce pe un păcătos de la rătăcirea căii lui. Fraților, mântuirea noastră e un parteneriat cu Dumnezeu, în care Dumnezeu își face partea lui și omul își face partea lui. Dumnezeu își face partea lui în mântuire și el și-o făcut-o, iar noi suntem obligați să ne facem partea noastră. Eu nu pot să predic o mântuire așa de ieftină, că n-ai nimic de făcut. Nu mă ridici o mână și mergi în rai. În ce privește jertfa Domnului, îi deplină, o depus-o Hristos. Dar noi avem partea noastră în procesul mântuirii. Dacă comparăm mântuirea noastră cu călătoria evreilor din Gosen, acolo ei au plecat din Ramses, au tăbărât la Sucot, de la Sucot la Etam, de la Etam la Pia Hitirot, față în față cu Baal Zefon în vale. Domnul a trecut prin Marea Roșie că nu puteau să se
iese ei din robie. Nu puteau ei să treacă singuri prin Marea Roșie. I-au trecut pe malul celălalt, apoi evreii au străbătut drumul până în Canaan. În Filipeni 2:12 spune, fraților, duceți-vă mântuirea voastră până la capăt. Psalmul 40, îmi pusesem nădejdea, Domnul s-a plecat spre mine, mi-a auzit strigătele, m-a scos din groapa pe ire, din fundul mocirile, mi-a pus picioarele pe stâncă, mi-a întărit pașa, a pus în gură o cântare nouă, o laudă pentru Dumnezeu. Dar după ce m-a scos din mocirile, că eu nu puteam ieși singur, din pate, din plăceri păcătoase, Dumnezeu m-a scos din groapă, mi-a pus picioarele pe stâncă, iar calea mântuirii eu o parcurg. 2 Corinteni 7:1, fraților, fiindcă avem astfel de făgăduințe, să ne curățim de orice întinăciune a cărnii și a Duhului și să ne ducem sfințirea până la capăt. Să ne ajute Domnul, amin? Noi avem de parcurs o cale, noi trebuie să mergem pe un drum. Ioan 14:6, Domnul spunea, eu sunt calea, adevărul și viața. Împlinirea profeției din Isaia 65:8, acolo se va croi o cale. Și calea este Domnul Iisus Hristos, El e și calea, e și adevărul, e și viața. Vine Iacov și spune, dacă rătăcește vreo unul de la adevăr. Eu întotdeauna am crezut că rătăciți au proces verbal. Eu întotdeauna am crezut că rătăciți sunt acasă, se excluși, s-au pus pe timp nelimitat la disciplină. Și am început să cred că rătăciți pot fi și în adunare, nu foarte rătăciți, rătăciți numai un pic. Că noi mergem pe calea asta pe care ne-a trasat-o Domnul, pe care o însemnat-o El, Psalmul 74:9 spune, semnele noastre nu le mai vedem. Ieremia 31:21, opriți-vă, pune semne pe cale, da? Psalmul 139, ultimul verset, dacă nu sunt pe o cale bună, du-mă înapoi pe calea mântuirii. Domnul ne-a trasat niște semne pe calea asta, noi putem merge pe mijlocul cărării neprihănirii, vorba din Proverbe, sau putem să ne abatem. Unii sunt abătuți mai puțin, alții sunt abătuți mai tare și pot fi rătăciți chiar venind la adunare, fără să aibă proces verbal. Eu am fost interesat să văd din 1 Ioan 4:6, spune așa, partea finală. Prin aceasta cunoaștem Duhul adevărului și Duhul rătăcirii. Este un Duh al adevărului care ne ajută să mergem pe calea adevărului. Este un Duh al rătăcirii care ne abate de pe calea adevărului și ne face să rătăcim. Și eu am fost interesat să văd cum lucrează Duhul rătăcirii? Cum reușește Duhul rătăcirii să mă ia pe mine de pe calea adevărului și să mă facă să rătăcesc? Și am găsit câteva versete în Scriptură care descriu lucrul acesta. Și am înțeles eu că Duhul rătăcirii se folosește de alte duhuri necurate ca să ne rătăcească de pe calea pocăinței. În Obadia, versetul 3 spune așa, mândria inimii tale te-a dus în rătăcire. Deci Duhul rătăcirii vine prin Duhul mândriei la mine și mă abate de pe calea adevărului și mă face să rătăcesc. Cu cât îți mai mândru, cu atât ați mai rătăcit. Și acum vreau să vă întreb, cum stați cu mândria? Știți că mândria este un păcat foarte mare. Păzește de asemenea pe robul tău de mândrie să nu stăpânească ea peste mine, spunea David în Psalm, atunci voi fi fără prihană, nevinovat de păcate mari. Frații mei, din puțina experiență pe care o am până acum, eu am constatat că mândria este păcatul care generează toate celelalte păcate. Mândria lui Lucifer o dus la nemulțumire, la cârtire, la răzvrătire, stări întâlnite și prin adunările noastre, din pricina mândriei. Există mai multe forme de mândrie, mai multe feluri de mândrie, dar până a fi curvia, până a fi lăcomia, până a fi bârfa, până a fi altele, apare mândria. Și mândria asta este un păcat teribil.
În 1 Petru 5:5 spunea, tot astfel și voi tinerilor fiți supuși celor bătrâni și toți în legăturile voastre să fiți împodobiți cu smerenie, că Dumnezeu stă împotriva celor mândri. Dacă eu sunt predicator și sunt mândru, nu mai am har. Dumnezeu dă har celor smeriți. Nu vedeți predici fără har? Nu vedeți cântări fără har? Nu vedeți rugăciuni fără har? Și când te uiți la el, ești fără cusur, Domnule. Ești perfect, e doctrinar și cum vreți voi. Dar dacă cel care slujește e atins de mândrie, deja Dumnezeu e împotriva lui. Eu când vin mândru la amvon, eu știu că Dumnezeu e primul care e împotriva mea. Să ne păzească Dumnezeu de mândrie. Pentru că mândria asta are multe fațete, de la estetica noastră până la profesia noastră, până la posesiunile noastre, până la slujirea noastră, până la mândria smerenie. Că unii sunt mândri de smeriți, ce să cred. Și nu-i greu să fii mândru. Eu am mai povestit odată, am venit, eu sunt agricultor, am venit de la câmp, trebuia să merg la o mormântare la noi în sat și am fost. Și m-a pus frața, am predicat, lângă mine era fratele Virgil Neagu, care e căsătorit cu o verișoară de-a mea. Și după ce am predicat, el a venit și îmi spune, Domnul să te binecuvânteze, ai avut un cuvânt foarte bun. Și eu îi spun, băi Virgil, m-a luat ca din oală, n-am fost pregătit deloc. Și el îmi spune, măi mândrule mea, dacă erai pregătit, ce făceai? Înviei mortul, ce făceai? Poate predicai mai slab. Pus că am fost odată într-o adunare și un băiețel o cânta la acordeon așa de frumos, un tânăr. Și când am venit în bancă, am spus, Domnul să te binecuvânteze, cânta foarte frumos. Și el îmi spune, frate Virgil, acum ați răgușit? Și dacă nu era răgușit, ce făcea? Frații mei, țineți cont, eu am cunoscut în viața asta că sunt a treia generație de penticostari. Am cunoscut oameni extraordinari, slujitori, păstori, proroci, cântăreți, predicatori, la care mă uitam așa ca la niște giganți. Aș vrea să spun ceva despre ei și nu-mi permit, că sfârșitul lor a fost lamentabil. Au alunecat de pe cale înainte de a ajunge la cimitir. Și nu pot să spun nimic de dânșă. Și când am verificat viața lor și am fost interesat ce s-a întâmplat cu oamenii ăștia, toți erau mai buni decât mine și poate decât dumneavoastră. Am constatat că în viața lor, nu știu când și pe unde, o intra puțină mândrie. Și spunea Pavel în Corinteni acolo, puțin a luat, dospește toată plămădeala. Să ne păzească Dumnezeu de mândrie. Puțin păcat în viața noastră compromite toată viața și tot efortul și toată slujirea noastră. Și Duhul rătăcirii vine prin Duhul de mândrie. Mândria inimii tale te-a dus în rătăcire. Sunt câțiva de la Elim de aici rătăciți puțin, sunt câțiva mușcați de șarpele ăsta în care noi credem că suntem mai buni. Pavel spunea în Timotei, ce ai ca să nu fi primit? Și dacă ai primit, de ce te lauzi ca și cum n-ai fi primit? Noi dacă avem ceva, avem de la Dumnezeu. Avem pentru folosul vostru, dar pentru slava lui Dumnezeu. Îngerii deasupra Betleemului cântau slavă lui Dumnezeu în locurile prea înalte și pace pe pământ între oamenii plăcuți lui. Când inversăm lucrurile astea, când luăm un pic de slavă, nu mai avem pace. Isaia 60:7 spunea și casa slavei mele va fi cu mai multă slavă, că locul ăsta e locul unde e slăvit Dumnezeu. Slavă Domnului, amin? Deci mă uitam la frați, mă uitam la mine. Nu cumva Duhul rătăcirii să mă atace prin Duhul de mândrie și să mă rătăcească. E doar o predică de prevenire. Dumnezeu să ne dea pocăința. Scrie în Osea, în capitolul 4 cu versetul 12, un alt duh periculos. Și aici vorbește de Duhul curviei. E adevărat, e curvie ca națiune. Așa cum spune în Amos 2:4, idolii tăi te-au dus în rătăcire. Deci vine Duhul rătăcire și vine la mine sau la voi prin Duh de curvie și caută să ne abată de pe calea pocăinței, de la calea adevărului, așa lucrează Duhul rătăcire. Când vorbesc de curvie, vorbesc de ce spunea Osea 5:4, că în spatele acestui păcat este un Duh. Duh de curvie. Și s-ar putea ca Duhul ăsta să ne murdărească cugetul.
Timotei 1:19, să păzești credința și un cuget curat pe care unii l-au pierdut și au rătăcit de la credință. Credința noastră sălășuiește într-un cuget curat, ea stă într-un cuget curat, dar dacă în cugetul nostru au locuri atacuri din astea și pătrunde duhul de curvie, pierdem credința. Iacov 1:13 spunea, niciunul să nu zică că sunt ispitit de Dumnezeu, că Dumnezeu nu poate fi ispitit ca să facă rău și El însăși nu ispitește pe nimeni, ci fiecare ispitit când e atras de pofta lui însăși momit. Și pofta zămislește păcatul și păcatul odată înfăptuit aduce moartea. Exact cum se zămislește un copil în burta mamei sale, dar mai stă acolo încă 9 luni de zile, așa lucrează și păcatul. Vine Duhul curvie în cuget și zămislește păcatul. Eu încă nu l-am înfăptuit în trup, dar dacă nu-mi curăț cugetul și dacă mă obișnuiesc în cugetul și în mintea mea cu păcatul acesta, când se va ivi ocazia să înfăptuiesc, îl voi face, că deja s-a obișnuit. Deci când vorbesc de curvie, Duhul acesta poate să ne ducă la o curvie săvârșită în trup și asta e o catastrofă. 1 Corinteni 6:18-19, Pavel spunea, fugiți de curvie, orice alt păcat îl săvârșește omul este în afara trupului său, dar cine curvește, păcătuiește împotriva trupului său. Și versetul 19, și trupul vostru este templu Duhului Sfânt. Să ne ajute Domnul să ne păstrăm curați, amin? Duhul acesta poate duce la un păcat înfăptuit, poate rămâne la nivel de cuget și Domnul spunea Matei 5:27-28, ați auzit că s-a zis celor din vechime să nu prea curvești, dar eu vă zic că oricine se uită la o femeie ca să o poftească, a și curvit cu ea în inima lui. Iob 31:1, făcusem un legământ cu ochii, să ne ajute Domnul, amin? Și aș vrea să mai amintesc un lucru aici, când tu ești o pricină de ispitire pentru altul. Când vorbeam de pricinele de păcătuire, eu le-am pus într-o succesiune logică. Pricini de slăbire, pricini de poticnire, pricini de cădere și pricini de păcătuire. Întâi e slab, că v-a spus Duhul Sfânt, că unii nu se hrănesc și pentru că nu se hrănesc e slab. Exact cum ar merge un om pe drum, dar el e flământ tare. Și pentru că e flământ, are o pricină de slăbire în el, se poticnește imediat, pricină de poticnire. Dacă se poticni, cade jos, pricină de cădere și apoi pricina de păcătuire. Fraților, eu așa de mult aș dori să înțelegem, Duhul rătăcire vine prin Duhul curviei, dar acolo de fapt curvia era închinarea la idol, era curvie ca națiune. Și nu vorbesc în seara asta de închinarea la idol. Dar ultimul verset din 1 Ioan 5 și versetul 21 spunea Ioan așa, copilașilor, păziți-vă de idol. Când am cercetat problema închinării la idol, să vedem câte categorii de idol sunt și cum poate fi aceasta o închinare, un păcat. Am văzut multe lucruri interesante din Scriptură. Ne oprim aici cu închinarea la idol. Și eu vă spun că orice iubește un om mai mult decât Dumnezeu, îi acordă timp și bani și sentimente, îi poate fi un idol. Dumnezeu să ne păzească, amin? Mergem mai departe la Duhul rătăcirii. Am spus că Duhul rătăcirii vine prin Duhul mândriei, prin Duhul curviei și în Iuda versetul 11 mai avem o atenționare. Vai de ei, au apucat pe calea lui Cain. S-au aruncat în rătăcirea lui Balaam din dorința de câștig. Duhul rătăcirii poate veni cu Duhul lăcomie. Și acum eu vă întreb, aici în adunare sunt lacom de avere? La noi a fost odată un frate din Rădăuță, a predicat și m-a spus, fraților, aveți un proces verbal pentru păcatul curvie? Și am pus capul în jos și am spus, avem, măi, nu mai întreba. Dar el spune, da, vreun lacom aveți spus deoparte? Și eu mă gândeam că nu avem proces verbal pentru lacom. Zic, nu avem. Și el mă întreabă,
dar n-aveți lacom în adunare. Ei, în mine asta o stârnit interesul ăsta, venea des la noi să predice și mi-am propus să pun un lacom deoparte și când vine să spună, am un lacom pus deoparte. Și m-a făcut să studiez problema lăcomiei. M-am dus întâi la definiții, în Dex, ce-i lăcomia? Și ăla care a scris definiția, parcă era pentecostal. A spus că lăcomia este o dorință necumpătată de câștig. Adică o dorință de câștig aveți și dumneavoastră, nu? O dorință de câștig am și eu, cu familie și copii în școală. Dar ăsta spune cel care a dat definiția, dorință necumpătată de câștig. Și pentru că sunt doi oameni, omul de afară, omul dinăuntru, 2 Corinteni 4 cu 16, există două feluri de lăcomii. Lăcomie pentru omul dinăuntru și bună, Psalmul 119, să-l lacom după poruncile tale. Psalmul 23, paharul meu e plin, dă peste el. Dar există și lăcomie din aerea. Acum eu am vrut pe mine să mă verific, să văd dacă sunt lacom. Și ca să văd eu dacă sunt lacom, mi-am pus 3 întrebări. Una, la cât am adunat eu? Prin ce mijloace? Cum am adunat? A doua întrebare, când am adunat? Și a treia, pentru ce? Întrebări simple. Și punând întrebările astea, am găsit în Sfânta Scriptură mai multe mijloace prin care oamenii agonisesc, adună, și asta denotă că sunt lacom. Ioan Botezătorul spunea la ostaș și la vameș, să luați numai cu cei drept. În Levitic spune să nu stoarceți nimic cu sila. Ce înseamnă să storci cu sila? Vă dau un exemplu. În America, un frate n-are de lucru. Și are familie, n-ai cu ce plăti chiria și merge la un alt frate, tot de la Elim la adunare, și spune, frate, ia-mă câteva zile la lucru, că n-am cu ce plăti. Spune, măi, n-am nevoie, că și eu... Dar hai, te rog, ia-mă. Și spune, bun, te iau, dar îți dau $40 pe zi, dacă vrei. Dar el e meseriaș de 100. Și ăsta spune, bine, dă-mi 40, hai. Profitând de necazul altuia ca să te îmbogățești tu. E o stoarcere cu sila. Eu știu om care a căzut într-un necaz și pentru că sunt de la țară, s-a dus la cineva, la abator, s-a spus, domnule, vând vaca, n-am ce face. O vacă bună, frumoasă, și eu am animale acasă. Dacă vrei, îți dau atâta pe ea, dacă nu, nu-mi trebuie. Dă-mi atâta, dar ea făcea de 3 ori. Și-o vândut-o tot la un pocăin. Mie mi se pare că în momentul în care profiți de necazul cuiva, de nevoia cuiva, ca să te îmbogățești tu cu ocazia asta, e un câștig stors cu sâna. Apoi este mita. Fiii tăi e o mită, nu-s așa ca tine. Este minciuna. Este furatul. Este neplata din Ieremia 22 cu 13. Vai de cel care clădește o casă, pune pe altul să muncească și nu-i plătește. Egal ce dezvinovățări aveți dumneavoastră. Egal ce dezvinovățări. Dacă iei un om la lucru și nu-l plătești, nu-l plătești pentru că ești lacom. Și vrei să te îmbogățești pentru averea lui. Eu trebuie să fac judecată între familie, judecată între patron și angajat. Când vine cineva, spune, frate, dragul, și-s ruinat undeva în diaspora. O muncit omul meu 6 luni zi de zi și nu i-a dat un leu. Când m-am dus să-i plătească, a spus, nici pe mine nu m-a plătit șeful, n-am de unde să plătesc. Dar frate, el merge în Antalya, în concediu în Turcia, el îți schimbă mașina, el mănâncă la restaurant și mie nu-mi dă nimic, o că nu-i plătit nici el. Și o trebuie să intervenim între frate și frate, vorba din Corinteni, 1 cu 6, da? Să judecăm între frate și frate că unii aveau duh de lăcomie în ei. Duhul rătăcirii lucrează prin duhul lăcomiei, rătăcirea lui Balaam și știți, din dorința de câștig. Și acum suntem la adunare. Și îndată îmi face o rugăciune și o să spunem, Doamne, păzește-mă de lăcomie, să ne ajute Domnul, amin? Și apoi numai că mai există o lăcomie în slujbele religioase, e mai delicată, nu intrăm în asta. Dar am a doua întrebare, când am strâns? Și tare de multe ori noi strângem duminica, și tare de multe ori strângem în serile de rugăciuni, frații mei, am găsit aici, spre deosebire de rândul trecut, o stare de nepăsare parcă generalizată,
Când duminică dimineața, într-o adunare destul de mare, erau poate 10 oameni la ora 9 și până la ora 10 au tot venit și au tot venit. Și atunci a trebuit să le dau exemplu din biserica noastră, o biserică de oameni simpli de la țară, în care marța și joia adunare plină aproape ca duminica. Și eu am spus, la noi duminică dimineața, dacă întârzie o persoană și vine după ora 9, aceia au avut o mare problemă. La luni la ora 9 adunarea e plină, balcoanele sunt pline, corul la locul lor, tot. La dumneavoastră e tot așa? Sau duminică dimineața sunteți obosiți? Ați lucrat o săptămână pentru voi și casele voastre, vă felicit pentru asta. Dar nu cumva lăcomia asta ne face să întârziem duminica sau să nu venim deloc? Eu am avut curajul, m-am ridicat în adunarea noastră și am spus, frați, ascultați-mă bine, dacă sunt câțiva patroni, că nu avem mulți patroni, noi ne ocupăm de agricultură acolo, dar dacă sunt câțiva patroni care au o afacere și câțiva oameni care au câteva hectare și le cultivă, și dacă unul din voi a venit joi seara la adunare de la 7 la 9 și a dat faliment, din caseria adunării eu vă dau bani înapoi. Și afirmația asta am făcut-o de vreo 4-5 ani în urmă și nu a venit nimeni să spună, frate Dragoș, eu am venit joi seara la adunare și am sărăcit. Eu am venit joi seara la adunare și am dat faliment. Pentru că nu se întâmplă lucrul ăsta, că Dumnezeu binecuvintează munca noastră, Dumnezeu toarnă belșug peste noi, dar nu cumva lăcomia noastră să ne împindă să lucrăm când trebuie să venim la adunare. Vine Duhul rătăcirii și îi rătăcește pe pocăință din Chicago. Le dă mult de lucru, îi pune să lucreze și duminica, și marța, și joia, nu-i vezi la repetiții, nu-i vezi la adunare, nu-i vezi la stăruință și ne întrebăm, nu cumva să ne-am rătăcit de la calea adevărului? Dumnezeu să ne ajute să ne pocăim, fraților. Și mai am o întrebare, pentru ce strâng eu cât strâng? Că strâng și eu. Și avem acolo în zona noastră frați care sunt foarte bogați și mă tem să le spun că slacul. Oameni care ajută enorm de mult, foarte mult. Am multe dovezi, n-au trâmbițat ei. Faptele lor au făcut în ascuns, au vorbit și Dumnezeu le-a dat pe față. Au construit adunări, au făcut casă la săraci, au crescut copii orfani. Cum să-i spun eu la ăsta că-i lacom, că el împarte? Eu la ăsta spun doar că e un administrator. Și că Dumnezeu îl folosește pentru alții care trec prin nevoie. Și acum mă întreb, Duhul rătăcirii vine prin Duhul lăcomiei. De ce spunea în Coloseni 3:5, de aceea omorâți mădularele voastre care sunt pe pământ, curvia, necurăția, patima, pofta rea și lăcomia, care este o închinare la idol. De ce lăcomia e închinare la idol? Că spunea Domnul Matei 6:24 așa, niciunul din voi nu poate sluji la doi stăpâni, nu poți sluji și lui Dumnezeu și lui Mamona. Cercetătorii Scripturii spun că Mamona îi Dumnezeu bogățiilor acestora și nu pot în inima mea să am pe același tron doi Dumnezei, să am și pe Jehova ca Dumnezeu și în egală măsură și pe Mamona, nu se poate. De aceea spunea Domnul Iisus în Matei 6:19, nu vă strângeți comori pe pământ, unde le sapăle mănâncă, ruginesc. Versetul 21, că acolo unde e comoara voastră, acolo și inima. Odată vorbeam cu un frate de la noi, care avea o vilă frumoasă în vremea aceea, nu era o casă așa frumoasă, un om pocăit, acum e în America. Și el îmi spunea, frate dragul, nu te uita la casa asta. O vezi cât e de mare și frumoasă, nu mă leagă deloc de ea, nimic nu mă leagă de ea. Dar tocmai atunci ploase. Și la noi erau niște belți cu apă așa, și cum stai eu la poartă la el, trece unul cu o mașină, un teribil din ăsta, care nu știe să pună frâna. Calcă într-o baltă și îi stropește gardul tot. Și el, uite, domnule, stâmpit, bă, cum mergi tu să striga în urma lui ăla? Dar eu i-am spus, stai liniștit, că nu te leagă deloc, nu te leagă, apoi nu mă leagă, dar trebuie să-l spăl și... Fraților, Domnul spune că acolo unde e comoară, acolo inima, eu cred. Mai crede careva? Și acum vine Scriptura, spune că Duhul rătăcirii vine prin Duhul lăcomiei și îi abate pe pocăiță de la Elim, de pe calea adevărului, ducându-i pe calea rătăcirii. În rugăciunea care o vom face, ne rugăm și pentru asta, ca Domnul să ne ajute să rămânem pe calea adevărului.
Și dacă a fost unul mușcat de Duhul ăsta de lăcomie, să-l vindece Domnul seara asta, amin? Mai există un verset care m-a pus în gândire, Matei 22:29. Vă rătăciți pentru că nu cunoașteți nici Scripturile, nici puterea lui Dumnezeu. Ignoranța. Profită diavolul din necunoașterea noastră și ne face să rătăcim. Păi cum să nu rătăcești dacă tu nu știi ce scrie în Scriptură? Că spunea Domnul Ioan 5:39, cercetați Scripturile pentru că socotiți că în ele aveți viață veșnică. Și eu vă întreb, cum stați cu cercetarea Scripturii? Dacă sunt lucruri care trec și sunt lucruri care rămân, Evanghelia aceasta, frații mei, e un lucru care rămâne. E veșnică. Matei 24:35, cerul și pământul vor trece, cuvintele mele nu vor trece. Apocalipsa 14:6, am văzut zburând pe mijlocul cerului un înger cu o Evanghelie veșnică. Aveți Evanghelia asta acasă? Care o citit azi din Evanghelie? Aici e puterea lui Dumnezeu. 1:37 Luca, niciun cuvânt care iese din gura lui Dumnezeu nu-i lipsit de putere. Fraților, cu păreri de rău o spun, nu dăm importanță Scripturii așa cum trebuie să o dăm. Spuneam nu demult că în Psalmul 33:6 spune, cerurile s-au făcut prin cuvântul lui Dumnezeu. Versetul 9, el zice și se face, poruncește și ce poruncește ia ființă. Psalmul 107:20, le-a trimis cuvântul său și i-a vindecat. În Evanghelia asta e putere de vindecare, fraților. Am întâlnit și avem experiența când Dumnezeu o lăsa putere de vindecare și o vindeca bolnav care s-o ridica și o mărturisit în timp ce un frate predica din Evanghelie, Dumnezeu m-a vindecat. Credeți lucrul acesta? Aici suntem seară de rugăciune. O trimis cuvântul și o tămăduit să-l trimită și în seara asta. În 1 Petru 1:23 spune că noi am fost născuți din nou. Nu dintr-o semânță care poate putrezi, din una care nu poate putrezi prin cuvântul lui Dumnezeu. În Efeseni 5:26 spune, ca să o sfințească după ce a curățit-o prin botezul cu apă, prin cuvânt. Evanghelia ne curățește. În Efeseni 6:17 spune, luați coiful mântuirii, sabia Duhului, care este cuvântul lui Dumnezeu. Cuvântul lui Dumnezeu este o armă. Vă rătăciți pentru că nu cunoașteți nici Scripturile. Atâta ignoranță, atâta nepricepere, atâta dezinteres când e vorba de Scriptură, să rugăm pe Dumnezeu să ne ierte și să ne pune drag de Scriptură în seara asta, amin? Doamne ajută-ne la tu! Nu cunoașteți nici Scripturile, nici puterea lui Dumnezeu, nici lucrarea Duhului Sfânt, nici lucrarea profetică nu o înțelegem. Ieremia 23:13, în prorocii lui Iuda am văzut următoarea nebunie, au prorocit pe Baal și au rătăcit pe Israel. Nu cunoaștem cum lucrează Duhul Sfânt, cum e aceea o prorocie, cum e vorbirea în limbi, cum e tâlmăcirea. Dorim ca Domnul să ne dea și cunoașterea asta. Timpul trece mai aproape de final. În Iov 36, spunea cuvântul Domnului așa, o altă pricină de motiv de rătăcire. Supărarea ta să nu te împingă la batjocură și mărimea prețului răscumpărării să nu te ducă în rătăcire. Iov era necăjit are. Iov plătise mult și avea motive de supărare, dar îi spune acum Duhul lui Dumnezeu, mărimea prețului răscumpărării să nu te ducă în rătăcire. Eu am o experiență frumoasă cu versetul 17. Îl citesc, poate prinde bine la careva și închei predica. Dar dacă îți aperi pricina ca un nelegiuit, pedeapsa e nedeslipită de pricina ta. Treceam prin probleme de biserică, probleme mari, frământări, partide, neînțelegeri. Acum la noi o pace să dea Dumnezeu în toate adunările spica la noi. Dar cu ani în urmă, cu cel puțin 20 de ani în urmă, când slujeam în biserică acolo, aveam probleme. Și cineva m-a acuzat și m-a lovit și m-a vorbit de rău și eu le arătam dreptatea care strălucea ca lumina soarelui și ei nu o pricepeau, numai nu o vedeau. Și așa de supărat m-am suit în tren din Suceava și am plecat până în Banat la un proroc al Domnului. Și el se uită la mine și îmi spune, pentru tine, face așa, fără rugăciune, am versetul din Iov 36:17
Și citesc acolo, dar dacă îți aperi pricina ca un nelegiuit, pedeapsa e nedislipită de pricina ta. Și îmi spune el mie, așa e că ai dreptate. Și eu prin curaj, am frate, am. Așa e că nu ți-o dă nimeni? Păi nu mi-o dă. Așa e că te lovesc, frate. Așa e. O spus Domnul să nu te mai aperi tu. Câtă vreme te aperi tu și te ceri tu, iei pe cocoașă, îmi spunea chiar că e bătrân, fratele. Câtă vreme le pui mâna Domnul, Domnul te apără. Și am făcut așa și am scăpat. Ei, după aia vine versetul 18. Supărarea ta și mărimea prețului răscumpărării să nu te ducă la rătăcire. Poate treci pentru un necaz, o boală. Să nu apară descurajarea, depresia, îngrijorările, teama. N-au ce căuta asta la copiii lui Dumnezeu. Dumnezeu e Tatăl nostru. Noi suntem botezați de Domnul cu Duhul Sfânt. Slăviți să fie numele Domnului, amin? Închei predica, că și timpul a trecut. Vreau să facem o rugăciune. Eu am avut o predică doar preventivă. În partea a doua, modul în care putem recupera pe cei căzuți. Vor predica frații de aici. Dar eu aș vrea să facem o rugăciune, spunem, Doamne, nu cumva Duhul rătăcirii o veni și la mine. Noi suntem pe calea adevărului. Este un Duh al adevărului și este un Duh al rătăcirii. Duhul rătăcirii vine la mine, la copiii mei, la soția mea, Duhul rătăcirii vine la fiecare din voi și vrea să vă abată de pe calea aceasta. Hai să rugăm pe Domnul să ne țină pe calea Lui. Să nu ne lăsăm mușcați, ca să spună, de șarpele astea, care se cheamă mândrie, sau curvie, sau lăcomie, sau ignoranță, sau descurajare. Și să rugăm pe Domnul rugăciunea asta să ne țină El pe calea adevărului, prin Duhul adevărului. Și, Doamne, dă-ne biruință. Amin.